și zonele forestiere au fost ecologizate. 10 reprezentanți ai ocolului Silvic Pitriș au făcut simțită prezența în cartierul Făget. Aici au curățat grămezile de gunoaie aruncate la marginea pădurii. Toată pădurea e împânzită de astfel de gunoaie. Cred că e un pic de lipsă de educație care ia amploare, ca să fim sinceri. Cu oamenii pe care avem, am reușit să facem curat în zona acestui punct. E grea lupta, dar sperăm să o câștigăm până la urmă. Și 30 de jandarmi argeșeni au participat pe 24 septembrie la acțiunea de ecologizare în zona lacului de acumulare Golești, alături de voluntarii campaniei. Astfel, reprezentanții Inspectoratului Județean de Jandarmi Argeș au desfășurat mai multe activități de cartare a deșeurilor reciclabile în sudul Argeșului, fotografiind și stabilind coordonatele geografice a 33 de locații, care arealele naturale sunt poluate cu deșeuri.